Biserica Emanuel și-a început alergarea pe teritoriul Spaniei în anul 2000 în localitatea Quintanar de la Orden. Totul a început în momentul în care Dumnezeu a pus în inima fraților care munceau în această localitate dorința de a avea un locaș de închinare în care să închine lui Dumnezeu, având părtășie cu Domnul nostru Iisus Hristos. Astfel, primul locaș de închinare a fost pe strada Augustin Villajos, în localul Bisericii Evanghelice Spaniole, unde frații spanioli ne-au îngăduit să ne închinăm lui Dumnezeu în limba noastră maternă. Nu e o poveste, nu e un mit despre care vă spunem. E Dumnezeu. Și am trezit soția, am trezit copiii și am spus: strigați la Dumnezeu, că acum este clipa cercetării. El a trimis pe Fiul Său. Para enseñar quién era Él. Sigur, primul verset pe care Dumnezeu a lăsat pentru inimile. După această perioadă, la sfârșitul anului 2000, Biserica Emanuel a avut primul locaș luat în chirie pe strada San Fernando. Nadie puede hacer nada până nu ajunge să-L cunoască pe Dumnezeu. Imaginați-vă că despre unul dintre noi depune Dumnezeu această mărturie. Imaginaros ahora que de uno de nosotros Dios está... Noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. În primăvara anului 2001, Biserica Emanuel s-a mutat în locașul aflat pe strada Pizarro. Și să putem să fim plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Atunci, cu adevărat, în sfânta lui arhivă e însemnat în cerul de Iisus că pe pământ. În zona respectivă...
Domnul și slujiți-i cu scumpătate și credincioșie. Depărtați Dumnezeii cărora le-au slujit părinții voștri dincolo de râuri. Copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, pentru că se poate asculta în Domnul și se poate asculta în Iubiți frați, surori și toți care astăzi împreună cu noi sunteți la această sărbătoare și refrenul unei cântări spune: azi e zi mare, zi de sărbătoare și fiecare este vesel mulțumit. Și nu există altă curățire decât prin moartea și învierea sa. Când ne unim cu El, urmându-i pasul, vom învăța ce înseamnă a învia. Fie ziua aceasta cât mulți sau alți fii risipitori să-și vină în fire, să știe că în cer au un Tată și că El și astăzi primește, iartă, mântuiește, că astăzi cerul poate să te declare și pe tine, ca și pe acești 11. Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și al Duhului Sfânt pentru mântuire și viață veșnică. Dumnezeu să vă întărească și să pună în inima voastră legile sale și aceste legi să le povestiți copiilor voștri. Sună peste când s-a născut zici luna peste drumul sfânt este, iarăși e Crăciun din cer de străzi, lanțul de zăpadă ninge pe străzi, e iar Crăciun, prin fugi copii. Este timpul, dragii mei, să ne așteptăm și este lui aici, de inima se dă mână și vei fi fericit. Turmelelor, când îngerii cântau în Noel, În perioada aceasta, Dumnezeu a înmulțit numărul de frați, astfel, la începutul anului 2005, s-a mutat într-un locaș mai mare aflat pe strada Vallehermoso, unde s-a închinat lui Dumnezeu până în anul 2008. Copii, ascultați de Domnul, de părinții voștri, căci acolo îngerii lui stau de pază, acolo-i fericit un copilaș, un înger de la tine. Spune-ne, așa sunt fiii făcuți la tinerețe. Ferice de omul care își umple tolba
de săgeți. Sfântate și minunate care Tu le-ai dăruit acestor familii, ne încredințăm în mâna Ta, Doamne, Te rugăm din tot sufletul nostru, binecuvintează. A avut un timp de 3 ani și jumătate când a călătorit prin Israel, când a lucrat în mijlocul poporului să facă parte din familie. Și venea ziua 14-a, și când venea ziua 14-a, când iată pe fereastră din zenit cu haine sclipitoare ca zăpada, un înger năvălit în zbor grăbit. Eu și toată casa mea, noi și toți cei pe care ne-a dat Dumnezeu. Ne păzește sângele, este porunca Lui până dimineața, așteaptă că dăruiește acestei fetițe binecuvântarea de a avea 2 părinți care să stăteamă în brațul Tău, de aceea ne rugăm și ne-a rugat pentru ea, Dumnezeule, pentru că știm că Tu ești acela care dai binecuvântarea. Binecuvintează, Doamne, din toate punctele de vedere. Să te binecuvinteze și să te păzească Eliezer Iosif. Și aducem înaintea Ta pe micuțul David Emanuel și în numele Domnului Iisus Hristos te rugăm să-i dai binecuvântarea Ta. Uitați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească Beatrice Daniela. Doamne Iisuse, acel care ai spus într-o împrejurare ucenicilor Tăi, lăsați copilașii să vină la mine. Privirea ta senină al buzelor surâți. În anul 2008, Biserica Emanuel s-a mutat în locașul aflat pe strada Diputațion, locaș în care se închină și în prezent.
nou, prin credință și prin pocăință, sunt astăzi Biserica lui Dumnezeu. Astăzi, 24 mai 2008, consacrăm acest locaș pentru slavă lui Dumnezeu. Vrea să ne îndrepte privirile, așa cum au fost îndreptate privirile lui Moise altădată, spre o țară sfântă, spre un locaș sfânt, spre un... Ascultă, dar chemarea disperată, biserică și dă-le tuturor din pâinea ta, ce cândva ți-a fost dată. Că tot ce este în asta stă în mâna lui Dumnezeu și că pământul e a Domnului și tot ce... să ne ajute să fim exemple, cum se spunea azi dimineață, noi să le arătăm în fața copiilor și în fața oamenilor. I-am văzut toate aceste minuni pe care Dumnezeu le făcea în viața familiei ei și totuși spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 19 din capitolul. Los hijos de Abraham no son los que vienen de descendencia natural, sino de los que vienen... Slava Domnului. Și mă duc cu gândul în Scriptură, în cartea Evanghelistului Luca, la capitolul 2, versetele 13 și 14, unde îngerii lui Dumnezeu, ca Bunul Dumnezeu să ne binecuvânteze în continuare. Avem nevoie de Dumnezeu. Avem nevoie să-i spunem problemele noastre. Și acum se amintea anul acesta,
Până aici a fost un an de binecuvântări, dar și un triste. Ucenicilor, să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în mine și aveți credință în Dumnezeu. Dacă mergem înaintea Lui cu credință, Dumnezeu este același, Iisus Hristos este același, Duhul Sfânt este același. Că religia adevărată nu este oprită. Niciodată n-a oprit-o nici cezarii Romei, nici o pandemie de coronavirus nu poate. N-a oprit-o nici soborul când a dat la moarte pe Ștefan și au trebuit să fie răpuși. Ceea ce s-a întâmplat atunci, în vreo 4 ani de zile, s-a întâmplat într-o lună, în anul acesta. Când pandemia aceasta de coronavirus a făcut ca economia Spaniei într-o lună să cadă cât au căzut în 5 ani. Șomajul într-o lună să ajungă cât a ajuns în 4 ani anterior. Iată ce doresc, iată ce doresc. Vreau să vin înaintea bisericii și să aduc această mărturie, această frumoasă experiență pe care am trăit-o, câțiva frați care am plecat din mijlocul bisericii cu aceste ajutoare. Felicit pentru alegerea care ați făcut-o, îl felicit pe el personal, din partea conducerii bisericilor și din partea dumneavoastră tuturora. Te alături, frate Nicu, la celălalt. Am un sentiment de mulțumire fața Domnului și fața dumneavoastră să vă prezint astăzi doi slujitori tineri. Mă rog să-i dăruiești Duhul Tău cel Sfânt, care să-L însuflețească în lucrarea sfântă de slujire. Dă-i călăuzirea Duhului Sfânt, Doamne, în orice situație din viața lui, Doamne. Fie ca hotărârile și deciziile care le ia. Iubitorilor apostolilor, că de astăzi înainte, fratele Andrei este recunoscut și autorizat în lucrare. Te binecuvântată, să o binecuvânteze pe Licia, copiilor, să fie o familie în care Dumnezeu să fie onorat aici. Este anul prin Harul Lui Dumnezeu și prin lucrarea pe care Și Duhul Tău cel Sfânt să coboare cu doită putere, Doamne, în viața fratelui Cristi și să-l binecuvinteze. Se vor retrage de peste el, dar mâna Ta cea sfântă, mâna Fiului Tău, Iisus, perforată, să nu se retragă niciodată.
și el și casa lui să rămână sub mâna cea puternică. Fratele Maru și sora Ramona, că și-au pus viața la dispoziția Ta, Doamne, și n-au spus nu, Doamne, și întotdeauna înaintea Ta cu fratele Marcel în dimineața aceasta, Doamne, și rostim numele Tău peste el, Doamne. Tată din ceruri, mă rog, Doamne, ca ungerea Ta, Doamne, ungerea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne, să fie... Biserica Emanuel își va continua alergarea pe pământul acesta prin frații care vor să-i slujească lui Iisus Hristos din toată inima, cu temere și frică de Dumnezeu, până în momentul în care se va întâlni cu mirele ei iubit Domnul nostru Iisus Hristos.